Se zice, Să duce joacă, mă. dar pe asta am îi fric de geacă grasă în pula mea. Da. Ia vină mare, că nici n-aș în pula mea. Mergem la lucru, în puinie și gata. E, dar pe o geacă de Băi, Nu, lasă-mă, mă duce, mă, în pula ta, mă, tot umbli în tele aceea. du-te, mă, în pula ta, mă, lasă-mă, mă. Hai, mă, ce mă, și... Aduc una grosă. Hai, mă, și bebere, mă. Pula ta cu politica ta cu tare. Hai, mă, și bebere, mă. Da, și bebere, mă. Da, o să vii mâine, așa-i? Da. Ăsta, când mă sună, ce sun pe tine după aia. Bă, dacă mere dimineața, dacă nu, nu mere. Pe dimineață. Dimineață. La miază n-are rost să mere. Numai așa că povesti trebuie. Vecină. No, vii mâine, mă. Bă! Vii mâine. Hai, mă, și bebere, mă. Fiu mâine, mă, da, mă, fiu mâine, mă, da. Da, și bebere, mă. Da, și ești bere, ia-ți, lua bere. Lasă la mușitul cu filmatul, dar mie fuge-l tot.